Bună ziua, fraților! Astăzi o să mă joc GTA San Andreas pe telefon. Dacă vreți să vă arăt cum să o descărcați. Bine, ne ducem să ne batem. Na. Păi vreau două nas. Bine, fraților, astăzi m-am antrenat. Pentru că nici eu nu puteam să mă joc, pentru că trebuia să mă antrenez. Deja îl dau jos. Na, mă. Și gata, mai ai pierdut, mă. Ce n-ai nicio șansă, mă. Na. Și gata, fraților, am câștigat deja. Bine, nu pot. Wow, încă deja pot. Ne antrenăm, mă, fraților, aici. Două, 3, 4. Fraților, deja a făcut 10. Înspre 10. Uitați-vă, fraților, dacă vreți să aveți mușchi, uitați, aproape mușchii mei sunt deja pline. Că eu deja m-am antrenat aici vreo 2 zile, pentru că eu vin rar aici. Gata, mă, fraților, mușchii sunt plini deja. Și gata, deja pot să câștig. Uitați, scrie boni. Bine, acum pot să fac și 40. 33. Wow, 34, deja o obăzită. Bă, fraților, deja am umplut mușchii. Cum și voi, uitați-vă singuri. Bă, deja rămân niște musculatură, mă. Hai, mă, vrei să ne batem, mă? Hai, dăm un like și ne jucăm. Na, ce, mă, na. Haide, mă, că te-am aruncat deja iară jos. Na, mă, că iar deja mai jos. Vrei încă o dată, mă, jos? Apuși. Dar bine, am uși. Gata, deja n-am. Vedeți și voi, fraților. Este simplu să faci, mă, mușchi. Vreau, mă, să mă bat cu ăsta. Deja pe ăsta îl pun jos. Ce mă curge, mă, și ăsta? Ce ești? Sânge? Haide, mă, încă o dată. Bă, frate, mă, uitați-vă cum îl dă mușchi jos și dă un nas, mă. Uite, mă, se ridică acum și puși. Bă, fraților, uitați că l-am deja. L-am dat, iar ne antrenăm aici. Bine, fraților, eu deja ne-am făcut toți mușchii și deja nu mai pot să mai căcesc. Dar o să mai căcesc să am mai mare. Uitați-l, mă, dacă vă place asta, mă. Hai, mă, dă-o mie mașina asta. Bă, fraților, închipuiți. Este Germania. Bă, fraților. Tot e bine. Bă,
fraților, ați văzut? Și voi ce direct de scade, bă. Should have ran away. Bă, fraților, I like to share too. bă, așteptați. You don't need it now. Bă, dar câți bani ai? Îi mulțumesc. Bă, chiar mai luat cu banii ăștia. I do a lot of wild shit. I'll do anything. Ce trebuie, mă, și voi? Da, fraților, am ducem acasă la mine. Deja am 2 căs, dar îmi ducem la aceasta, la prima care garaj, să iau mașina, pentru că la ce n-am. Dați mă, fraților, vă place mașina aceasta? Ce până bine, da? Băi, uita lumea, e acasă, mă. Băi, chiar acum, mă, era, mă. Wow, s-a dus de acasă, mă. Ce, mă? Este și aceasta, mă, zi. Îmi ducem, dar să ducem mașina acasă. Bine, fraților. Vreau, deja nu-mi place mașina aceasta. Că i-am pus de acestea roți și nu din cauza aceasta că i-am... Că nu cu nitro, uitați-vă voi. Vedeți nitro? N-are 3. Cel de 3 mechernic, bine. Îmi ducem, mă. Bă, chiar m-am ucis, mă, fraților, vă închipuiți. Bă, da, bă, cât sunt, mă, și ăștia. Welcome to San Andreas, fool. Bă, taxiul vrei să ne You're ucidem? going to be sorry you did that. What a country! I'll give you some trouble. Haide, mă, You ucide-te. think I don't have... You got scraps, huh? Ce, mă, crezi că... Uite, mă. Nu știu dacă este boxer. Haide, mă. Ai murit. Ți-am zis cine câștigă taxiul. Come on, die! Bă, Come on, die! Oh, fuck you too. We're gonna keep it going pretty hard, Radio X, something from a couple years ago or sometime back, I don't know, I can't remember all that stuff. What I do is I play what I want. I'm Sage. I do what I want. I slept with this guy once. Guns N' Roses. o ducem, mă, pe lăsăia aceasta să vedem câți bani îmi dau, mă. Mi-e interesant dacă dă vreo 200 de lei. O să mă... Ce, mă? Ce, mă? 8 lei pentru aceasta, mă, vrei să te omor? Wow, chiar am putat, bă. This how I used to beat your mama years ago. Bă, ce-am făcut, mă?
Bine, fraților, ați văzut? Deja și-am scăpat. Bine, mă. Bă, acesta este bambă. What set you playing? Chill, homie, I ain't into that shit. Nu, mă, vină, vină. With me? Yes, huh? To America, asshole. Uitați-l, mă, pe ăla, mă. Mai să mă calce, idiotul. Vedeți, mă, fraților? Bă, când te antrenezi în GTA San Andreas, e altă, mă, treabă, mă. Îmi dai, mă, mașina ta. Don't take this personal, but you Hai, getting mai te jacked. scoți și ne batim. What set you rapping, huh? Come on, dude, I ain't Get on, into you this young shit. trick. Ce, mă, vrei una așa? Și gata, mă, ți-am pus mai jos, mă. I'll take that paper. It's no one Ce zi, mă? Bă, frate, bă, mă, uitați, mașina e bună, mă. E chiar bună deja pentru mine. Uitați, frate, bă. Deja cât merg, uitați, wow, chiar acum. A venit deja padrugalul ăla. Bă, ce ăsta, mă. Acuși, dacă îl vezi așa, ca cioc. What's up? Hey, lady. Let's go eat someplace. No problem if that's what you Come want. on then. Taci, fă. Bă, vreau aici. Haide-mă. Haide, mă. Îmi ducem cu mașina ta. Bă, ce curâs You hit o my ascund. girl, you little bitch. Mie îmi trebuie să mă duc acasă, cu-și vin. Stai acolo. Stați, fraților, mă duc deja acasă. Yeah, go on. Bă, ce, mă, dacă vă atingeți, bine, trebuie de împușcat. Eu v-am zis, să știți, în mine nu să aveți niciodată încredere, vă zic. Pentru că ei te omoară, mă. Deja și pe mine. While we here, we should do a drive-by. Wow, îi place mașina mea? Bă, ce mă... Bă, dar merge, mă, în mașina asta bine. Nu știu, deja nu vreau să... Nu-i nimic dacă faci așa. Intru. Știți, mă, fraților, ce o să fac, mă? O să schimb roțile deja. Și gata, mă. Cu mașina aceasta, mă, merge bine, mă. Merge bine. Tot e bună deja. Faci, mă, nimeni nu se pune cu I aceasta. don't like it around here. Bă, fraților, uitați voi. Altă treabă, mă. Let's go blast on some fools. Nu mai la bombesc și deja nu se prea strică, mă. Wow. Haide, mă, împușcă-și. Vedeți, mă, fraților. Nimic nu trebuie să fac, e deja, îi omoară și fără ajutor.
Dar să știți că ăsta este deja boxer. Încă ce-am făcut, mă, fratele meu? Nu pot mai face nimic. Bă, fraților, dacă mă prinde, mă, o să fiu arestat, mă, fraților, mă. Nu vreau, mă, uitați. Am ușa. Dar bine, fraților, deja nu mă prinde, nu cred. Uitați-mă. N-am văzut deja. Unde mă vrei tu aici? I've known a lot of homeboys, Carl. This is so interesting. I'm just gonna listen. That was whack, Romeo. What kind of punk ass bitch is pushing me? Take me back to my crib. You got great hair. Do me a favor, take your shit Take somewhere me else. away from all. Bă, fraților, trebuie să duc acasă deja. Keep talking. Mai am de mai jos. Bă, fraților, meu eu pe această mașină. Roțile să bune la ea. Bă, ți-o dau, mă, pe mea, furiosul de lei, dar ce faci cum îți... Dar mașina mea este mai bună. Dar eu am luat-o pe lui pentru că pipine și gata. Mă, dar merge nu mai uite, mă. Uitați. Altă treabă, mașina asta, altă treabă. Uitați, finte. I always wanted to be special, CJ. Bă, fraților, ajungem ceva multe. Bă, acum e ora 4, cam pe la vreo ora 5. Eu să fiu acum. Să începem la 6. You have been married, Bă, Carl. fraților, Trying to kill me, deja Carl. sunt dat din acasă. Poliția mă urmă. Bă, aproape am ajuns, mă, fraților, deja. Bă, dar merge, mă. Bă, fraților, uitați, am ajuns deja acasă. I've had 3 kids, but I gave Bine, them mă, away. bine. This is so interesting. I'm just Deja, fraților, am dus-o deja, am ajuns. Relax, Buster. Goodbye, fool. Ia se duce, mă, fraților. Look at this shit. Bă, fraților, dar mașina aceasta e altă treabă, mă. Hey, Caesar. The Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Not right now. I gotta check into some shit. Bă, fraților. Bă, îmi ducem la antrenor, la box. Nu mai luăm mașina. Asta seamănă, mă, ca Michael, mă. Din GTA San Andreas, GTA 5. Bă, dar cui îi place, mă, GTA 5, mă? Mie îmi place. Dar ea merge și pe telefon, este cum să o descărcați dacă vreți să
O să vă abonați și să înscrieți în comentarii, eu să vă arăt, fraților. Mie mi-ajunge pe cap și GTA San Andreas deja. Nu trebuie nimic. Bă, fraților, mâine... Wow, 320. Două, trei. Bă, dar acum ele face, mă. Bă, zice de ăștia. Douăzeci, mă, fraților, a făcut. 24. Deja e gata. Băi, fraților, uitați-mă. Uitați-mă ce mușchi mă are, mă, fraților. Uitați și ce tatuaje curtăi are. Jucăm o dată la box și se Hey, you wanna go around with la asta vreau mai repede. Na, mă, hai vine, mă, ce stai jos, mă? Na. Haide, mă, na. Deja acum, ce? Deja sunt cel mai puternic, mă, de la box, mă. Dacă zic, wow, fantastic. Wow, să ne va deja prostul ăla. Da, ce ești, mă, prost, eu vreo două nași, mă, și-ți rup, mă, botul. Și deja l-am câștigat, frate. Trebuie I'll să... warn you, I don't give a fuck. Blame yourself. Bă, ce vrei, mă, să mor de... Bă, eu te omor, mă, și... Deja îți pare dacă atunci, mă, mi-ai dat vreo două, eu acum te omor, mă. Bă, You should run away. dacă ești, mă, prost, nu trebuie, mă, să vii în fața mea. Uitați-mă ce mușchi, mă, deja are, mă. Și... Bă, nici mușchi. Bă, dar câți, mă, erau, mă? Bă, fraților, dacă v-a plăcut acest videoclip, o și un videoclip, dar mă împușcă. Bă, ce, mă, vreți să muriți, mă? Mai de moarte, mă. Acoși, fraților, mă fugărește și poliția. Cum, mă, ați văzut, mă? Am murit, mă, de vina lor. Mi-a luat banii pentru operație. Cine, mă? Bă, tu erai, mă. Pentru că, wow, dă-mi și mie video-uri, mă. Bă, fraților, mă. Uitați, mă, am ucis, mă, atâția. Dar uitați câți bani, mă. Enjoying yourself? Ce tine, mă? Bă, fraților. Scăpăm. Wow, cât sunt, mă. Bă, fraților, vedeți? Pe toți ucid-l, mă, la rând.
dar îmi place de asta, m-am uitat ce încordat. Bă, mă duc până acasă, mă, fraților, acum și o să vă arăt ce pătrățele el mare, mă, văchică, mă, capul, mă. Ducem la această casă care am cumpărat-o, fraților. Bă, uitați-mă casa. Azi chiar am cumpărat-o, mă, fraților. Bă, fraților, uitați la dânsul ce pătrățele are, mă. Uitați la pătrățele, uitați la muzici. Uitați, mă, nu se încortează, uitați. Așa ca la box, cion, show. Uitați, mă, 1, 2, 3, 4, și hai, mă, v-am arătat, mă, pătrățelele, mă, fraților. Bingo, punem. Bă, fraților, asta mi-e. Bă, fraților, dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like și nu uitați să vă abonați la canalul meu. Pa, pa!